Salut și bine v-am găsit la primul meu episod cu Metin 2 Zentura de pe acest canal. Și da, mă vedeți că îmi fac caracterul, să-mi pun și numele, după cum vedeți, da, creem, așa. Să vedeți și voi ce este pe acest Metin și vă recomand să jucați și voi. Am mai jucat pe un cont și na, mi s-a părut fain, dar acum am început cu un cont mai mic, ca să vedeți și voi cum este, cum e, ca să crești cu level și toate astea. Și să vă arăt, deocamdată așa, de început, vă dă multe lucruri frumoase, vă dă și un pet, din care ouul ăsta, o puneți voi aici un nume, nu contează, un sihastru. Așa, vă dă itemele de început, cum vă dă la orice Metin. Buff, vă dă P, deci nu vă mai trebuie să faceți buff sau ceva de genul, să mergeți și căcaturi de astea. Aveți deja aici, e foarte fain Metinul. Așa, aveți eșarfă. Și din acest ucenic puteți vedea ce vă dă. Așa. Să ne aranjăm aici mai bine. Să nu fie dezordine, cu după aia e nasol rău. Bun. Tot aici, iar un sigiliu Cupidon. E foarte fain, îmi place foarte mult. E așa de drăguț, așa. Așa. Mantie aveți permanentă, n-aveți treabă cu mantia. Așa, hai că așteptați un pic să-mi aranjez aici. Sper că nu vă iau din timp acum. Așa, punem mantia, hai să vedem cum creștem. Și da, să vă anunț, aveți deja piatra curcubelul, să vă faceți deja pe, dar toate aveți deja la magazin. Nu am mai jucat, mai că vreau să vă arăt și vouă. Așa, să creștem aici. Levelul se poate vedea, se face foarte repede. Așa. Hai să dăm o turnă mai mare, ceva gen. Fac level 5 și apoi mergem să vă arăt la negustor de armură și toate astea, ca să pot să-mi iau skill-urile și la întreabă. Așa. Na, gata, am făcut level 5. Da, și s-a pus un event cu cărți, la care, cum să vă zic eu vouă, puteți juca la cărți, faceți niște puncte, nu știu cum eu. Acum n-am pachete, ce să fac. Așa, da, din călăuri nu știu ce cade, o să strângem mai multe și o să fac un video cum deschid toate călăurile. Am să fac în jur de 1K de călăuri și deschidem într-un video, să vedeți. Deocamdată acum mai bine strâng și vedem pe parcurs. Așa, la negustorul de armură avem tot felul de armuri până la... Avem și oțele, avem accesorii, puteți vedea, nu vă mai zic și eu. Armuri aici până la armura 0 de 61. Aici aveți FMS-uri. Puteți vedea, aveți o trăvită, aveți bătălie. Așa. Aici o trăvită. Da, și nu știu cum să vă zic, dar se prinde paguba mea se prinde destul de ușor. Un prieten de-al meu are 57, cred că-l știți. Da, după cum face și YouTube. Așa. Mi s-a zis că se prinde foarte ușor, așa cum destul de ușor se prinde. Așa, să vă arăt ce e la magazin general. Cred că avem, da, avem și mijloc, că nu mai trebuie să vă duceți până acolo, să vă mai bată și ea și catul de astea. Aveți diverse. Aveți, hai să luăm o piatră crupă, să facem pe să nu mai avem treabă. Așa, ce aveți? Puteți vedea. Aveți elixirul ieftin, nu e scump. Aveți aici bonusuri, vrăjești obiectul și întărirea obiectului. Citit textul, dar nu aveți nevoie de citit texturi de astea. Așa, aveți blesuri, aveți de astea 200, deocamdată nu-mi iau, că o să evoluez după aia. Asta e un video ca să vă arăt ce e pe Metin, să mai comunicăm și noi, să ne mai cunoaștem și tot felul. Așa. Trebuie să facem ceva mai... avem doar 5 puncte. Trebuie să mai facem o leacă level, cred. Și apoi să ne facem pe. Stați așa.
Da, dar nu mai luăm, nu mai punem la asta. Asta degeaba o pui, mai de capul ei. Punem aici. Așa. Punem asta aici. Da, putem să ne facem direct pe. Deci dăm pe aceasta. Dăm și ne dă direct pe. Foarte fain, metinul, mie îmi place. Nu știu, îl ador. Așa o să fac multe let's play-uri cu el. Păi cum să vă zic eu? Eu am să fac așa let's play-uri cu metine până fac levelul maxim, cum ar fi 120. Și am să fac iteme PvP și toate astea. Până atunci, după aia începem cu altul și cu altul și cu altul, tot așa. Eu vă zic așa din timp. Poate o să ne apucăm și de un metin, cum ar fi, să vă zic eu, PVM Hard. Dar nu sunt sigur, eu nu prea sunt obișnuit cu PVM Hard. Mi se pare că cresc prea greu și toate astea. Am jucat înainte WOM 2 România și... Uitați, vedeți? Card, ok, trebuie să strângem mai multe. Dacă deodată vă dă și set. Vă dă și set, că deodată și puteți juca. Și setul cam e de 20 de cărți, din câte știu. Așa, pune la PV câteva și pune la atac. Da, cum vedeți, se face level ușor. Da, să mă cunoașteți mai bine. Păi, na, să vă zic, mă numesc Robert, am 14 ani și ce pot să vă mai spun? Nimic altceva, cam atâta pot să vă spun despre mine. Da, mă cunosc că sunt Ceava și cam atât. Da, am emoții, primul video, primul canal. Na, o să vă zic eu. Nu e chiar așa de ușor să-ți stăpânești emoțiile la primul video și toate astea. Da, poate alții au sânge și, de exemplu, cum spun alții, eu nu am emoții la un video, eu îmi pun toată știința acolo și cam atât. Dar eu nu, da, noi suntem mai mici, așa, cum să spun eu, suntem mai mici și nu prea putem să ne stăpânim emoțiile. Așa, cum să vă zic, mie îmi place ce fac. Chiar m-am gândit de mult să fac YouTube cu gaming. Chiar m-am gândit de foarte mult timp. Dar am zis să nu-mi fac, că poate mă fac de râs și toate astea. Și am zis, hai să încerc și să dăm de la capăt totul și să vedem cum este. Și acum sper să fie bine. Sper să mă susțineți, să mă susține foarte mult, să ajung undeva, măcar, și toate astea. 50 de mănuți în bot, străvecă, la moște. Nu știu ce asta, punem aici, vedem, mai strângem mai multe și nu știu. Vreau să văd și eu cum e metinul, vreau să văd prețurile, vreau să văd totul, ce se întâmplă, ce poate să scade de la călăuri, toate astea, ce e cu bănuțul ăsta. Și în al doilea video o să evoluăm mai mult, o să povestim mai mult despre acest metin, am să vă spun mult mai multe. Da, să vă zic cum postez. Păi depinde, aș posta așa, sâmbătă, duminică aș posta pentru că e liber și mai postez, așa. Nu știu, acum postez marța asta pentru că avem liber la școală și e timp, știți? De asta zic, e timp. Și nu știu ce să zic. Nu știu, dați voi un coment acolo cum să postez. Eu m-am gândit foarte bine sâmbătă și duminică să postez, e cel mai sigur. Sunt 2 zile libere și mai bine așa, că cu școala asta te dezorientezi. Așa, levelul 19 e bun, destul de bine, creștem bine, nu contează. Așa. Da, este și alchimie. Da, și am auzit că în fiecare zi este ox la ora 7. Așa cred eu, dar în fiecare zi, nu știu la ce oră. Eu, așa, după mine zic la 7. Și da, vă dă pentru alchimie multe și mai multe căcaturi de alea pentru alchimie. Așa, uite, am făcut și level 20. Așa, da, am să evoluez de zi ce trece, am să joc și fără
să filmez, am să joc așa pe parcurs, dar n-am să fac direct level mare, să fiu, de exemplu, acum am level 20, termin video și când am să postez o să am level 80, nu așa. Am să vă fac 20, 40, am să mă opresc, că am să joc și alte jocuri, nu numai ăsta. Nu o să mă bazez doar pe ăsta. Așa. Ce să vă mai arăt eu vouă? Păi nu prea trebuie să o lungesc cam atât de mult. Să vă mai arăt ceva și... Da, marmură, să vă arăt de unde se ia marmura. Cred că pe multe metri se află femeia bătrână. Să vă arăt, să vedem dacă e pe la femeia bătrână acolo. Așa, doi bănuți, nu știu ce cu ea, dar vedem noi. Da, uitați, marmură binecuvântată. Puteți să vă dați? Opa, așa. Resetare, brășcal, nu, că n-am găsit de resetare la skill-uri. Ce costă aici? Asta cu eșarfa. Da, cumva ați face eșarfa mai de level mai mare. Cred că asta e cea mai bună eșarfă, nu? Din câte știu, asta. Cred că e cea mai bună, cred că, nu știu. Nu sunt mai sigur. Da, acum vedeți și voi. Sau asta cred că e. Habar n-am, eu nu mă pricep la eșarfele astea. Așa. Păi cum să vă zic eu, cam atât cu acest video. V-am arătat tot cum e metinul, cum este tot în acest metin. Scuzați emoțiile, scuzați, mă încurc în vorbe, mă scuzați pentru tot. Na, aici a fost Senc cu voi, pe data viitoare. La revedere!